Nu. Ce să dau? Ce că dau? Da, aici cine-i, tati? Câte două? Cine e asta? Ce să dau? Cu calanii noi. Corabelul Noe? Ce să dau? Câte două animale au mers. Două. Noi. În corabelul Noe, stai, dar și ce? Dar și ce s-a întâmplat cu corabelul Noe? Domnul Iisus, ce-a făcut? Cu calanii dus în grasă. Da, o dus în corabie pe girafă? Da. Și încă cine mai erau acolo? Erau oameni răi? Erau oameni răi? Da. Da, și ce-a făcut Domnul Iisus? A trimis ploaia? Da. Dar cum a plouat? Cât voia. Cum? Cum a plouat? O tunat? Da. Tu. Așa. Bravo. Bravo.